V-ați învățat că sănătatea e pe primul loc, da? Da. Să aveți grijă de voi, că de asta cursul Spărăm ăsta mere... de estetică și igienă, ați învățat lucruri frumoase. 14 tineri cu dizabilități și vârsta între 18 și 40 de ani, instituționalizați în locuințe protejate și case de tip familial din Giurgiu, dar și persoane din comunitate, vor finaliza în luna octombrie cursul de calificare în meseria de lucrător în estetica și igiena corpului omenesc. Început în mai 2015, cursul a fost posibil ca urmare a unei finanțări europene a proiectului Motivare pentru Ocupare, proiect implementat de Ministerul Muncii, Familiei, Protecției Sociale și Persoanelor Vârstnice. Formator profesional care s-a ocupat de tinerii giurgiuveni în majoritate cu dizabilități, Valerică Dobre a precizat. Au învățat elemente de anatomie și fiziologie a corpului omenesc, au învățat în primul rând despre sănătatea, despre sănătatea lor și automat dacă învață despre sănătate, învață și despre igienă și își dau seama că dictonul pe care îl știm cu toții, minte sănătoasă într-un trup sănătos, e valabil și pentru ei. La rândul lor, cursanții ne-au precizat ceea ce au deprins mai bine pe timpul instruirilor. Am învățat cursurile de masaj în zona cervicală, masajul capului și masajul mâinilor. Masajul, copul, mustii. Formatorul profesional Valerică Dobre este încredințat că toți cursanții vor trece examenul final din octombrie, iar tinerii beneficiari ai cursului cred că viața personală și a celor care vor avea nevoie de serviciile lor va fi mai ușoară.